Bună ziua, bine v-am găsit! Bună ziua, bine ați venit! Ce mai faceți? Noi la treabă, cu invitații. Îl salut pe domnul Cristi Alexe, l-am prins în mijlocul unui training aici la Academia Italia Star, centru de training, CF-ul puternic în care domnul Alexe își desfășoară activitatea și vreau să aflăm cum se desfășoară un curs aici la dumneavoastră. În momentul ăsta avem invitați partenerii noștri din Republica Moldova. Vă salut! Promosoluții. Bine ați venit! Dumnealor sunt deja pentru a doua oară la noi, la centru de training. Cursurile noastre sunt structurate în 3 etape, în 3 module. Modulul 1 pe care dumnealor deja l-au parcurs, modulul 2 cel pe care îl parcurgem astăzi. La alegerea dumnealor discutăm despre pompare, despre utilaje de pompare, iar modulul 3, tot la alegerea dumnealor, va fi cu deplasări în șantiere, unde vom avea puneri în funcțiune, vizite în șantiere cu utilaje mari pe care le pot testa, le pot vedea, pot pune întrebări, pot afla informații noi. Deci în modulul 1 și 2 discutăm partea teoretică, prezentare, produse, caracteristici tehnice, da, inclusiv vizualizările pe echipamentele care sunt coborâm din când în când în showroom și așa, discutăm și modulul 3, foarte important, practica reală. Practica reală, vedem în șantier cum sunt folosite utilajele. Da? Noi încercăm să aducem cât mai mulți parteneri să participe la astfel de cursuri, în ideea de a dezvolta o piață foarte, foarte bună. În momentul ăsta ne gândim că avem undeva la 140-150 de distribuitori la nivel național și în țările vecine, ca să zic Republica Moldova, Bulgaria, Ungaria. Avem și în Italia colaborări. Și ne dorim să avem cât mai mulți invitați, astfel încât informațiile pe care noi le putem oferi să fie folosite la maxim. Trebuie menționat că domnii sunt de la firma Eton din Republica Moldova. Promosoluții ETOP. Și practic sunteți aici în calitate de cursanți pentru dezvoltarea skill-urilor de vânzări și tehnice. Haideți să nu spunem cursanți, ci doar invitați. Invitați. Pentru că până la urmă modalitatea noastră de a ține aceste traininguri nu sunt neapărat niște traininguri tradiționale, niște traininguri clasice, unde o persoană vorbește și ceilalți ascultă, iau notițe, mai știu eu ce. Nu suntem profesori. Avem alături de noi și serviciul unde putem să interacționăm cu colegii de acolo pentru a obține informații mai amănunțite despre anumite utilaje. Discutăm situații particulare întâlnite în discuțiile lor cu clienții, unde poate apărea necesitatea solicitării de informații suplimentare. Vorbim aici de informații tehnice mult mai amănunțite decât cele pe care le are un om de vânzări. Nivelul trainingului, de fapt, se adresează partenerilor noastre, distribuitorilor. Pentru că noștri. ei, împreună cu noastră, vor acorda suportul tehnic și comercial către clienții din piața respectivă, pe segmentul produselor respective. Da. Și atunci, asigur că orientarea asta metodologică, aceste cursuri, aceste traininguri, sunt făcute tocmai în ideea de a preîntâmpina necesarul din piață. Efectiv, noi ne dorim ca fiecare om de vânzări cu care noi colaborăm să știe, în primul rând, de unde să-și ia informațiile. Nu invităm aici ca să le explicăm despre fiecare utilaj anumiți parametri tehnici. De exemplu, e deja dovedit că un om care participă la un astfel de training nu reține mai mult de 10%. Dar aveți un material pregătit pentru așa ceva? Pentru că văd aici că aveți o grămadă de literatură pregătită sub formă de slide-uri PowerPoint. Acest material ajunge la fiecare dintre vizitatorii noștri pe un stick, în totalitate, astfel încât să-l poată parcurge în liniște și să-și ia anumite informații, dar scopul principal al acestor întâlniri este acela de a arăta cum și de unde își pot obține informațiile într-un mod rapid, corect și concret, astfel încât la rândul dumnealor să poată oferi informația în mod rapid și corect către clientul final. Adică discutăm de cele 3 click-uri care ajung pe site-ul Italia Star. Asta odată. Și de acolo sigur că pot pune la dispoziție descrieri, fișe tehnică, prețuri și așa mai departe. Absolut toate informațiile. Pe lângă asta avem și suport video, avem și cataloage, cataloage pe care le primim direct de la producătorii noștri, catalogele noastre de prezentare, broșurile promo, pe canalul de YouTube. Filme pe canalul de YouTube. Ocazional stabilim întâlniri alături de echipa noastră de vânzări, cei care merg periodic în vizite la ei pentru a le transmite noutățile care au apărut, pentru a discuta, pentru a vedea care sunt problemele în piața din zona pe care fiecare distribuitor al nostru le reprezintă. Deci discutăm de un grad înalt de interactivitate, în sensul că dincolo de cursuri avem tot suportul logistic,
ITNC, service, șantier, echipamente, astfel încât nu ai cum să ratezi configurarea tehnică și comercială a descrierii unui produs. Încercăm să oferim un suport complet ajungem până acolo de ideea de a merge în șantier împreună cu distribuitorul nostru la clientul final, cu utilajele noastre pe care le punem în funcțiune și facem demonstrații practice la clientul final. Cam care este structura temporală a desfășurării acestui curs? Modulele respective. Fiecare modul este împărțit în 2 zile. Prima zi de teorie, unde discutăm pe baza unei prezentări grafice și cu filme, iar a doua zi, efectiv, punem în funcțiune anumite utilaje. La cererea dumnealor, în funcție de ce își doresc să vadă. Pe orientarea, pe gama, pe produsele dorite de client, de partenerul dumneavoastră. Bineînțeles. Deci, dincolo de partea asta tehnică, suportul de curs în sala de curs, explicațiile pe echipamentele din showroom și practica din service, urmând și partea de șantier, înțeleg că aveți și o zonă de socializare, un bar. Unde putem servi o cafea bună, unde putem socializa, putem discuta și pe alte teme în afară de cele pe care le discutăm în sala de curs. Că așa se întâmplă când oamenii se întâlnesc. Da, în felul ăsta ne cunoaștem mai bine, schimbăm impresii, schimbăm păreri, schimbăm experiențe pe care le-am trăit pe parcursul vizitelor la clienți, pe parcursul întregii activități. Ok. Vă mulțumim, ne cerem scuze că v-am deranjat, dar mi s-a părut ceva foarte interesant și am spus că e bine să aflăm și noi cum se întâmplă lucrurile și sper să aveți succes și în vânzări și în viața personală și să ne vedem cu bine. Mulțumesc, domnul Cristi. Cu mare drag. La revedere. Mai așteptăm. La revedere. Bună ziua! Mă numesc Viorel Pleșca, sunt arhitect de la Povești din șantier și v-am observat aici că sunteți la lucru la Italia Star și vreau să vă întreb cu ce ocazie pe la București. Bună ziua! Da, mă numesc Alexandru Mihalache, sunt director ETOP, o companie care importă și realizează utilaje de construcție și echipamente pe teritoriul Republicii Moldova. Și de fiecare dată avem plăcerea să venim la Italia Star pentru că ei sunt cei care ne organizează și partea de traininguri, pentru că în fiecare an și utilajele de construcție, ca și orice alte echipamente, se îmbunătățesc, devin mult mai performante și atunci sunt și opțiuni în plus care necesită a fi studiate. Iar Italia Star este deschisă de fiecare dată să ne ofere tot suportul pe partea de training-uri și învățare. Am înțeles de la trainerul nostru, domnul Cristi Alexe, că există 3 module de curs, că sunteți la al 2-lea modul, deja sunteți obișnuiți. Și vreau să vă întreb cum e în Republica Moldova cu vânzarea acestor echipamente de construcții? Da, echipamentele care noi le importăm, sigur, sunt echipamente de o calitate înaltă și vreau să zic că depunem efort ca să educăm și piața Republicii Moldova pentru ca clienții noștri să aibă parte de echipamente profesioniste, ulterior să le ofere și un randament înalt. Iar ceea ce, să spunem așa, în timp nu e ușor, pentru că, ca și în alte regiuni și în țările în curs de dezvoltare, majoritatea clienților totuși se orientează spre echipamente mai ieftine, dar clienții care știu ce vor, sigur procură doar echipamente de profesioniste. Deci aveți ceva de muncă, nu numai cu educarea tehnologică, să spunem, a personalului noastră, dar în mod special cu piața. Exact, da. Piața Republicii Moldova este într-o continuă creștere, la cerere de calitate, să zicem, și utilajele de o calitate înaltă sunt tot mai mult cerute pe piață. Iar asta, sigur, este doar un avantaj și noi, sigur, muncim ca să educăm și să aducem plusul, valoarea care îl au aceste utilaje. Da. E foarte interesant parcursul pe care l-ați ales și interesantă și evoluția pieței de construcții din Republica Moldova. Acum, pentru că tot v-am prins într-o pauză, vreau să vă invit la o cafea. Da, sigur, cu cea mai mare plăcere. Să fie lungă, da? Scurtă. Scurtă. Cea mai scurtă. Cea mai scurtă.